Salut, eu sunt Daniel, să vă arăt cum să faceți o casă pe copilăriște, versiunea Build 6. Da? Eu am revenit că... Nu. Așa. Da, faceți așa. Că știu eu ce fac. Fac o mai flat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, așa. Deci când are lucruri de astea, telefonul face că e prost. Așa facem ușile. Uși. Facem niște uși, hai că le punem de astea simple. Ce vreți? Minecraft original, nu? Înăuntru nu o să mai fac, că știți voi. Facem cu ăsta degeaba. Așa, că mă grăbesc acum și eu. Așa. Bun. Acum eu sper să-mi dați un like. Bine, nu vă cer neapărat că episodul ăsta nu e nici chiar bun. Dar dacă nu vă place acest episod, puteți urmări alte review-uri de pe YouTube. Sau tutoriale, cred. Cum să uită cloșca la mine. Fraiera aia de cloșcă împuțită. Și am observat că Mobizen filmează bine. Mă îndoiam de el, dar văd că e bună. Așa. Să scriem ușile. Cam așa. Mai facem aici un rând. Scuzați pentru înăuntru nu o să mai fac. Da. Așa. Și cam așa se face o casă normală. Că acum, că când le modificăm noi, deci deja ziceți că e nașpa. Da? Cam așa se face o casă normală. Da? Așa trebuie să ai o casă normală. Și cum acoperișul fiecare cum vrea să facă. Cred că iar am primit un mesaj la dracu. Și acoperișul facem tot așa. Simplu. Deci... Mie îmi place mai mult simplă, dar nu fac simplă. Fac și așa mai șmecheră. Dar nu o să o fac aici, o să vedeți în Minecraft când joc cu prietenii sau ceva de genul.
Ce dracu? Sunt disponibile pule. Scuzați. Că în jur, dar e foarte irelevant. Dacă vă întrebați ce-i cu vocea mea, am răcit puțin și nu se aude bine. Poate și microfonul am auzit de la mulți și am observat și eu că se vâlbăie. Nu știu ce are Mobizenul pe aplicații. Da? Și cam așa se face o casă simplă, să nu arate rău deloc, să fie șmecheră. Și atunci putem locui în ea, șmecher totul. Și eu zic că arată bine, nu? Bine, nu o să locuim noi în ea, că nu e bună de locuit mapa. Ce numai ca să faci creații, dar ce faci pe survival aici? Eu aici o să-mi fac numai creațiile și chestiile care mi le dați voi să le fac. Deci puteți zice orice și vă învăț cum se face, că nu știu și eu. Și acum să vă luați după păreri. Dacă nu vă place la mine, uitați-vă la alte tutoriale, da? Nu mă supăr. Dar și eu nu neapărat mă uit la voi. Deci eu mă mai uit și la alte tutoriale, și la voi și chestii. Fiecare acum ne uităm la ce vrem. Da? Deci nu vreau să ținem mult episodul. Poate acum că ține 8 minute sau 4. Nu sunt chiar sigur. Nu sunt cronometru să știu. Sau nici ghicitor. Vedem soarta. Vedem ce e. Să se așa mai drept el. Eu sper să vă placă foarte mult, că lucrez și eu aici puțin. Iar o să mai fac și episoade cu Minecraft normal, deci să ne jucăm și noi ca oamenii. Oh my fucking god. Am văzut multe tutoriale și nu. Tot nu-i mare brânză. Fi chiar simplu aici. Și eu sper să nu se oprească Mobizenul, că am văzut că se mai oprește, Doamne feri. Se oprească că... Doamne. Da? Și cam așa arată o casă. Deci cam așa arată o casă. Pe Minecraft normal. Eu așa am făcut-o, înăuntru frumos. E rea. Și aici se pune storțe. Normal. Deci nu e o casă mare ce brânză. Wow. Minunăție. Deci e o casă simplă, frumoasă, măricică, cât de cât egală. Nu am făcut nu știu ce sacrificiu. Mă grăbesc și eu să postez. Vreau să văd ce ziceți. Eu am fost Dani. Vă salut. Hai cu ținut și ăsta de 9 minute.